m-a pus ăsta să opresc filmarea degeaba. L-a văzut cineva? Nu. Dă-le pe asta o să o mai lași și pentru mai târziu să le trage. Păi bă, noi luăm încolo. Noi luăm pe ghiocet. Și noi mai întoarcem pe aici? Dar o lăsăm pentru cine mai... Cine vrea să bea, am lăsat și noi o găleată. Dar nu cred că vor fi prea multe persoane. Ce? Nu cred că vor fi prea multe persoane care vor vedea această găleată. Ia uite-te în plus la filmare că mă auzi ce. Hai mă, las. E pornită? Da. Hai, acum mergem. Suntem în drum. Da, mergem. Eu merg cu trașpaleta mea neagră. Merg cu transpaleta mea albă, dar în curând o voi merge cu Gringe 2. Nu mai e mult, mai câteva zile, iau, că voi fi plecat într-o săptămână, fără câteva zile, fără vreo 2 zile, voi pleca la mare. Și... Nu mi-ai zis că mergi la mare. Nu mi-ai zis că mergi la mare. Nu ți-am zis, da, că nu știam când. Dar am aflat și acum ieri. Așa. Și tata lucrează la mare. Și am zis că în ziua mea o să-mi ia cu Gringe 2. Așa că trebuie să merg acolo la mare, că mergem la EMAG. Da, și ziua asta a fost. Deja de să Am fost acum o lună, cred. Aproape. A fost după 2. După 2, da. După 2 luna. Acum nu știu când o să vedeți videoclipul. Clipul unde să... Nu știu, poate nu prea, nu știu. Poate nu prea să vedem pe YouTube. Short? Nu pe short, pe story. Nu, eu o să le postez pe short, Da. că sunt cam prea scurte. Da. Poate nu prea să uită pe short, dar... O să mă vedeți după Gringe 2, o să postez și eu. Și o să postez eu o să postez videoclipul din alea cu jocuri. Voi posta decât așa cum postez acum. Și sper să se audă bine. Uneori poate singur, uneori cu el. El pe bicicletă și eu pe trotinetă. Acum am luat pe bicicletă. Da. Eu mai am o trotinetă acasă, dar care are fană pe spate. Ea arată ca și cum n-are fană, dar nu știu. Mi-e frică să merg cu ea când are fană. Merge cu 20 de km pe oră. Dar traversează. Așa. Vreau să postăm cât mai bine. Și cât mai mult. Da. Da, să ne dăm pe maximă că vine mașina. Da. Îmi bag eu în casă. Și mai stau puțin și închid filmarea asta. Nu-mi place așa să stau să mă plimb. Îmi place să ne plimbăm. Că nu avem ce să facem. Da, cu telefonul am citit. Da. Dar nu știu cât de bine se va auzi acest videoclip. Oricum, nu știu dacă mergem mâine. Dacă mai venim mâine la plimbare, poate o să iau telefonul meu și o să filmez de pe Da, pe telefonul lui. Am făcut și prima parte din povestea copiilor. Da, filmarea a fost cu telefonul meu.
Da. De asta s-a auzit mai bine, acum îmi cer scuze dacă se aude prost. Câteva zile au să revenim și partea la povestea cu copiii. Mâine o postăm. Mâine sau nu știu, poate pâine, sau nu știu. Da. Opreți-vă să facem. Hai să facem ceva. Prietenii. Șoferul. Prietenii mei. Așa. Ce vrei să iei? Da. Nu, locul prost. Gata cu prefăcutul. Acum... Bă, vine mașina. Cosule. Ce prost ești. Suntem la Iocel. Ce prefăcut ăsta e? Hai mai bine nu mai luăm. Ai auzit, bă? Eu deja mă pun pe bicicletă. Și să fugim de la locul crimei. Că s-a furat floarea soarelui. Hai să fugim repede. Cam așa arătă o floare soarelui pentru cei care nu știu. Așa arătă doar floarea. Vom opri noi. Hai bă, să oprim aici. Hai să oprim aici. Să vedem și noi floarea soarelui. Nicăieri, mă, decât ne oprim. Oprim sau ce? Da, ne oprim. De ce? Să arătăm. Așa. Uitați, așa arătă. Ea ca floarea e înaltă, poate să crească cam cât mine. Mai mare. Da, mai mare decât mine. Eu am 1,60. Tu cât ai? Eu am 1,55. 1,60 eu. Așa. Îmi place să fac pe YouTube muncă pentru vizualizație sau pentru bani. Ce? Mi-mi place să postez decât pentru că-mi place. Nu pentru vizualizări, bani, chestii. Păi noi și așa nu facem bani pe YouTube. Deci avem ceva milioane de follower. Bă, da, de abonați. Da, dar e permis. Noi de ce facem și am doar cu... Eu fac mai... Nu vrei să facem bani noi. Există mult puține șanse ca să Facem bani. fac și un live. Sau un videoclip așa pentru colii. Da. Așa, am uitat să zic. Ia, oprim un pic și acum ia eu telefon. Ca să vorbesc mai așa. Urmăritorii noștri. Prietenii noștri. Așa. Tu telefonul. Stai așa. Unde să pun floarea eu? O ții tu? Nu. Hai că o iau eu. Hai. Așa. Așa. Vom de Crăciun o să postăm. Poate o să dorm eu la el sau el la mine. Și o să ieșim la 3 dimineața sau 4 dimineața așa. Să ieșim să ne jucăm cu zăpadă. Dacă ne prindem părinții sau cineva, aia e. Se mai așa? Așa. Și o să postăm și de Crăciun cu de-astea, cu povești horror. O să facem și cu povești horror. O să postăm o serie. Acum vedem ce facem, a zis, dar aș vrea să postăm, să zicem niște povești horror, unele care s-au întâmplat la noi, unele care s-au întâmplat la noi în România, unele care chiar ni s-au întâmplat nouă, noi doi. Eu am multe povești, mi s-au întâmplat.
tu ai povești care ți s-au întâmplat ție. Zi acum, hai. Poți să-i telefonul? Săruna. Ia. Bus. Ia. Așa. Păi am fost într-o noapte aseară. Am fost până la bucătărie la casa mea. Și am văzut ceva lângă casă care arăta ca pisoiul meu, dar era mai mare și avea spatele negru. Și bă! Da, pisica ta e albă, bă! Da, bă, dar avea tot spatele negru. Știu, mai zic că pisica ta e albă și ție chiar s-a văzut negru. Bă, și bă, după aia am făcut după ce ne-am uitat puțin unul la altul. Bă, și după aia a dispărut pe noi. Sărona. Și la țară avem niște întâmplări multe. Noi că și locuim la țară avem multe întâmplări. Da, băieți, la ora nu vreau că stau în casă. Noi mai ieșim afară, mai așa. Hai să traversăm. Așa. Dar nu înțelege ce-ai furat plăca aia soarelui. Mai spune, Da, hai! Tu unde ești? Sper să vă place până acum, tot dacă nu se aude. Mama, dar să-mi zici să scrieți în comentarii dacă v-a plăcut cum a durat tot. A durat. Păi a durat. Nu știu, dar eu zic că a durat. Că Ba, a fost. Scuze-mă. am intrat în trandafir. Și l-am și călcat. Ăsta a intrat și în trandafir și l-am și lovit cu roata. Da. Așa. Uite, bă, de la tăiul ăsta am luat eu tei. Eu cu mama ne-a dat un om. Așa. I-am făcut eu semn la băiatul cu motorul să tureze motorul. Și chiar mi-a plăcut. Față de alții care nu prea au turat. Wow. Ce e frumos. Chiar e frumos. Așa? Și să rămânem. Cum mai pot la noi? O să postăm despre diferite chestii. Vom posta și Cu vedem. jocuri, cu tot. Nu, eu nu postez cu jocuri. Da, nu. Nu pot să postez cu Da, jocuri. nu. Știu să postez cu jocuri, dar nu vreau. Am crezut că postez cu jocuri. Știu că nu mi s-a văzut fața deloc. Nu,